Salutare toată lumea, numele meu este Dol50 și bine v-am găsit la un nou episod. De această dată vreau să vă zic că pe acest canal o să postez și gaming în afară de vlog. Și vreau să vă zic că nu o să fac prea multe serii, adică o să fac 3, hai să zicem maxim 4, pentru că canalul meu este de vlog. Doar că am zis că ar fi mai frumos să postez și niște gaming pe acest canal. Că toată lumea e mulțumită dacă ai canal și cu vlog și cu gaming. Și eu să fac vlog. Da, să vă mulțumesc și voi. Și eu să mă apuc de vlog. Nu în Revision Gaming? Da, bă, da, o să mă apuc și eu de vlog, bă. Bă, știu, bă, în cantonament, bă, dar nu ai ce face, bă. Nu poți dar să nu doar în cantonament, bă. Și de ce am luat, bă? Nu pe 11, bă, că e nasoală. Știu. Bă, dar nu știu. Hai pe 5. Ce? Nu știu de ce am lag. Eu nu am. Am 50 de FPS și mi se mișcă, nu știu. Stai să... da. Eu cu 17 și mi se mișcă perfect, aproape. Stai. Ce faci? Îmi bag o textură. Asta e cea mai tare textură, îmi place mult. Default-ul. Joacă cu default-ul. Stai, știi ceva? Păi un Dacă fel de Cătălin default. își bagă texturi, dacă îi ține pe singurul Cătălin să își bage texturi, eu cu i5-ul îmi bag Faithful. Mamă, mi se mișcă mai bine decât mi se mișca cu default, ești nebun? Mă rog, Am 17 eu nu joc cu Faithful, am o textură mai tare. Ți-am dat-o și ție. Cu Faithful-ul, că n-a... Și nu de prea multe pe server, dar se pare că am curs de kill-uri. Nu joc de mult. Hai, fugi, că nu am chef să mor din prima. Am chef să fac și eu video cu calmea. Adică prima arenă. Jucam 3 cadă? Te ajuns? 3 și te aud în lag. Eu nu. 3 sunt de ajuns? 3 arene de ajuns? Da, eu încerc să trec pe lângă unii care sunt la spawn, că am greșit. Știu o rută cu un double chest tier 2. Eu? Vine ăla full diamond și la mine. Cu armă după mine, fii atent la el. Uitați aici, topor, vă tau. Adică uita-i pe player, nu pe voi, că sunteți abonați, bun, bă. Bă, și dacă... Care dă mine și mă omoară că mai am 2 inimi. Și cum am scăpat, era un oblet de la cu topor de colt care dădea în mine random. Am scăpat, bă, nu. No, lasă-mă. Că te vin la spawn ca marmă. Nu pot, am chestplate de iron pentru tine. Am chestplate de chain pentru mine. Dar nu mai pot să alerg, hai repede că mă moară. Păi țigănuc. Dacă crezi că eu am armă, am un flint în stil. Și un diamond. Ai mâncare? Zi-mi, te rog, ai mâncare. Nu. Unde ești? La spawn. Vino... Salut, superstar, eu o să-mi... Bă, vino repede, că mă moară. Vin. Păi eu sunt... Și mai e o fată și mi-e să nu mă moare. O să aibă de fier. Vino, ia armă, ia-o și bate-o. Mamă. Așa bate un timp. Bă. N-am avut timp să mă retrag. Ce vrei să le faci? Dacă sunt teamer. Băgăm 3 arene, hai pe 1 cu Odor. 1 e cea mai tare hartă, bă. După ce ai luat chesturile, vii după mine, da? Nu. Bă, îmi stă și mie freza ca lumea. Ia uite, bă, și pe aia își fac reclamă la mine în video. Păi eu le dau report după meci. De ce? Păi pentru că își fac reclamă. Nu știi că pe serverele nu e indicat să-ți faci reclamă, că ți-e report. Ce, nu știai? Ba da, știam, dar iar te aud în ce bărăzi. Stai un pic. Mă auzi bine? Da. Așa. Deci, episodul ăsta băgăm 3 arene, bă, băiatule, băgăm 3 arene. Eu îl iau pe ăla din fața mea. Tu lii pe care vrei, nu mă interesează. Eu îl iau pe care vreau, tu lii pe care vrei, toată ceea ce vrei. Am un chestplate și un diamond. Am luat full chest, hai, unde ești? Eu am și eu tot full, un chestplate și un diamond.
Hai. Unde mergem? Hai, păi hai. Păi, Bă, nu mai da mine! nu eu dau. Dinozaur, fugi, bă, că ne bate asta cu cum. Ești? Am un chest pentru tine. Am de fier dacă nu mă observi. Eu aveam de diamond, bă. Da, mă. Da, mă, am armură Da, mă. full. Am pantaloni, bă. Lume bună, o să facem vloguri destul de amuzante. Adică cel puțin eu o să fac un vlog amuzant alături de parteneriatul meu Multivision Gaming. Bă, tu ești ăsta. Eu fac parcurs. Cum nici eu m-am speriat. Da, și cu încă un parteneriat, Eddie. El n-are canal, doar că face video. El n-are canal, dar face videoclipuri ok. Da, bă. El n-are canal, dar e tip de treabă. Bă, am Și ne pantalon place. pentru tine. Bă, eu fug spre castel. De fapt, știi ceva? Nu mai folosesc ruta aia second hand. Unde ești? Nu mai pot să fug în casa aia. Uite-l pe unul. Mamă, Pam, pam, mamă! pam, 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 pam. Cream că e murit. A murit. Hai, bă, du-te că e low. E dăm sabie, dăm. Te aud foarte încet. Dăm sabie. Hai. Go, Bine, go, mă! go. Dă mâncare, dă și mâncare. Ia-și de asta. Mor, tipule. Nu am destule puncte. Nu pot. Dar nu puteam să-l ating la început, că-l luam de sus. Mm. Hai pe 12. Hai să vedem ce are în asta. Oh, și asta îmi place pentru că am câștigat de 4 ori din 6 pe ea. Deci asta e a doua arenă, nu? Cum ar fi? Nu e a treia asta. Hai, mă, n-am câștigat niciuna. Și n-am avut noroc azi. Eu mai Eu nu filmez. filmez mai mult de 10 minute. De fapt, dacă se continuă arena, da, dar nu. Altcumva nu. Tot cu Bandicam filmez. Încă filmez, nu? Hm? Eu da filmez. Yes, am luat câteva chestii. A luat un sabie și am fugit. Eu nu știu. Mamă, ce lagam. Toată cu skin-ul gen am tot Mă, Da? ce? Hm? Eu n-am. Au, Eu n-am lag. am Mie mi avut. se mișcă chiar perfect, dacă pot să zic așa. Și mie mi s-a am Bună. avut pentru moment. Mihai, eu foarte îmi place și am place să... Doamne! Vezi, Doamne! Răzvane, te aud încet. Bagă-ți microfonul în gură. Da, Da? Știu că... Da. Oi, mă. Deci mă chinui să fac un parcurs. bă, mă auzi bine, da? Da. Momentan. Ce prost! Oh, perfect. Sara. Era o fată și cream că ești tu, Doamne. Bă, pe mine mă compar cu o fată. Da, bă. Bă. Mi-am dat foc singur! Am o pâine și nu-ți dau din Am murit! Ce? Mai jucăm, mai băgăm o arenă. Sau nu, lasă, încheiem așa. De nu am murit. Vezi că vine un... Da, hai în spawn să-l închem. Bă, tot te aud încet. Fă ceva la microfonul ăla. Gata? Da, te auzeam foarte încet. Ok. Hai să încheiem. Iar Să te încheiem. aud. Ok, lume. Deci cam atât și cu episodul ăsta de gaming. Sper că v-a plăcut. Nu uitați de like și subscribe. Dacă vă place ce face, nu uitați să intrați și pe canalul lui Cătălin. Are niște videoclipuri ok, Moon Revision Gaming, parteneriatul meu. Sper că v-a plăcut. Bye, bye! Bye!